Salutare tuturor! În acest filmuleț vă vom arăta cum puteți înlocui de sine stătător arc de suspensie din spate pe Volkswagen Polo 4. În descrierea de mai jos găsiți link-urile către magazinul nostru online, de unde puteți cumpăra piesele de schimb necesare. Slăbiți șuruburile de fixare a roții. Scoateți roțile din spate. Proptiți brațul transversal din partea de jos, folosind un cric mobil. Folosiți o priză număr 16 și o cheie în combinație fixă număr 16, deșurubați piulița și scoateți șurubul de fixare din partea de jos a amortizorului. Îndepărtați arcul. Montați arcul. Proptiți brațul transversal din partea de jos, folosind un cric mobil. Folosiți o priză număr 16 și o cheie în combinație fixă număr 16, strângeți elementul de afixare inferior al amortizorului. Vă mulțumim că ați vizionat tutorialul nostru. Abonați-vă la canalul Autodoc și nu pierdeți noile filmulețe. Dacă v-a plăcut acest filmuleț, dați-ne un like și distribuiți-l și prietenilor dumneavoastră. Vă dorim o zi bună!